Dacă nu știți ce să mai gătiți, azi vă propun niște dovlecei umpluți cu carne tocată la cuptor, care se pregătesc într-un mod foarte ușor. Avem nevoie de 2 dovlecei pe care îi spălăm, iar apoi îi tăiem la partea unde au codița, după care îi tăiem așa pe lungime, pe jumătate. Îi vom scobi la interior cu ajutorul unei linguri și vom scoate miezul acestora, lăsând coaja cu o grosime de aproximativ 1 cm. Miezul de la dovlecei îl vom pune într-o farfurie pentru că apoi îl vom folosi la umplutură. Așa trebuie să arate dovlecei goliți, îi punem într-o tavă, după care peste ei adăugăm puțină sare și un filicel de ulei. După care îi punem la cuptor la 200 de grade Celsius pentru aproximativ 15-17 minute. Între timp ne ocupăm să pregătim umplutura și pentru aceasta avem nevoie de o ceapă pe care o vom tăia mărunt. Vom folosi și un cățel de usturoi mai mare sau 2 mai mici pe care tot așa îi tocăm mărunt. Adăugăm apoi ulei într-o tigaie, aproximativ 2 linguri, îl lăsăm să se încingă, după care punem ceapa și usturoiul și le vom căli la foc moderat timp de 4-5 minute. Tot acum adăugăm și un praf de sare. Vom avea nevoie și de un morcov pe care îl vom răzui pe partea aceasta cu ochiul mai mari a răzătoarei. Apoi îl adăugăm în tigaie peste ceapă și usturoi și vom continua călirea încă 3-4 minute. Între timp ne ocupăm să tocăm și pulpa de la dovlecel, tot așa în bucăți mai mici, după care o vom adăuga în tigaie peste celelalte legume, o încorporăm foarte bine, mai adăugăm un praf de sare și lăsăm ca totul să se mai gătească timp de 2-3 minute, timp în care ne ocupăm să scoatem și dovleceii de la cuptor, care sunt pe jumătate gătiți. După ce legumele s-au călit, putem să adăugăm 4-5 linguri de sos de roșii sau roșii pasate din conservă, amestecăm foarte bine pentru a le încorpora și gătim totul 2-3 minute. După aceea putem să adăugăm și carnea tocată. Eu am folosit 400 de grame de carne tocată mixtă, însă puteți să folosiți carnea tocată la alegere. Poate fi doar de porc, de vită sau chiar și de pui. Amestecăm foarte bine pentru a încorpora carnea cu legumele și vom găti totul timp de aproximativ jumătate de oră sau până când lichidul se va reduce complet din această compoziție. Rectificăm de sare, adăugăm și piper măcinat după gust. Eu am pus cam un sfert de linguriță, însă voi puteți să puneți cantitatea care vă place. Iar ca și ierburi aromatice, eu am folosit oregano. Însă dacă nu vă place, îl puteți înlocui cu cimbru sau mărar. Adăugăm și o linguriță de boia dulce, după care încorporăm foarte bine condimentele și lăsăm totul să se gătească, cum v-am spus și înainte, jumătate de oră sau până când lichidul va scade complet. Dacă observați că dovleceii și-au lăsat destulă apă în interior, introduceți un șervețel și absorbiți tot acest lichid. După ce umplutura este gata, o vom transfera într-un bol și o vom lăsa să se răcească puțin, pentru că peste ea va trebui să adăugăm 2 ouă și de aceea trebuie să se răcească puțin. Batem cele 2 ouă cu un praf de sare, iar apoi le adăugăm în compoziția care s-a mai răcit, amestecăm foarte bine, după care începem să umplem fiecare jumătate de dovlecel, distribuind compoziția în mod egal în toate cele 4 bucăți. Acoperim suprafața fiecărui dovlecel cu cașcaval ras din belșug. Eu am folosit în jur de 120 de grame. Iar apoi opțional puteți să puneți pe deasupra felii de roșii. Eu am folosit jumătăți de roșii sherry. Punem apoi dovleceii la cuptor la 200 de grade Celsius pentru aproximativ 15-17 minute sau până când cașcavalul este foarte bine gratinat. Iar după ce i-am scos de la cuptor, putem să presărăm pe deasupra pătrunjel proaspăt tocat mărunt sau mărar. După cum vedeți, au un aspect extraordinar de plăcut, ca să nu vă mai spun cât sunt de gustoși. Încercați și voi această rețetă pentru că cu siguranță vă va încânta. Iar dacă v-a plăcut, nu uitați să-i dați un like și totodată să o distribuiți și cu prietenii voștri. De asemenea, puteți apăsa butonul de urmărire pentru a fi la curent cu toate noile publicații. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept și la rețeta următoare. Numai bine tuturor!